Astăzi vedem ce mănâncă influencerii. Dacă prin reducere la absurd este ultima masă pe care o poți servi în viață. Shelly, că ne nouă banii. Mâncași! Hâțului să îl mănânc, dar băia frumos, Ionuțule. Imogen, spune-ne ce ai mâncat dacă ar fi ultima masă din viața ta. Șorbă de... Nu contează. Să-mi pas ce dacă contează. Nu contează, jur că nu contează. Bun. I love ciorbă. Dacă ar fi ultima zi din viață, ciorbă. După aia cartofi prăjiți cu cârnați cu ceva brânză, aia e. Șorbă, cartofi prăjiți cu cârnoți, brânză pe cartofi. Mă umplu în gură? Și desert orice. Eu cu desertul nu-mi place să așa foc. O prăjitură, O prăjitură, o ceva, da. Ce prăjitură? Savarină? Nu știu de ce când aud savarină din gura lui Imogen mă gândesc numai la prostii. Bine viața mea, deci avem așa: ciorbă, cartofi prăjiți cu brânză, cârnăciori și savarină. Aia. Să fie. Hai. Da. Să-ți, Ionuțule, am ajuns și la cuplul momentului, direct pe șantierul casei lor sau... Casa mea. Nu contează numele. Cum adică contează numele? Cine Uite, dacă vă suflet? despărțiți. Nu există. Da. Ai văzut? Ce? E ăla sigur, care da. ar renunța, vezi? Tu ai dat de înțeles că ai fi aici până la moarte. Așa ziceți toți, mă. Hai, Păi nu, că asta era asumat. Eu am crezut că mâncați același lucru, nu? Nu mâncați același lucru? Cine mă gă ăsta eu? Tu vezi Ca cum arată? ăsta, ia uite ce bărbat. Ia pune-mă aici. Mă, tată. A? Aici e mai light. Aici ai mai păstriat. A fost dulce. deficit. Asta face toți banii, uite. Hai, culoarea face tot viața. S-a tot antrenat zilele astea de fiată când îmi sunam, ba la sală. Știi, trebuie să văd ceva la tricou sau ce? Nu, review, așa. Nu ți pare că stă bine cu tatuaje? Păi dezbracă-te, mă! Ce să mă dezbrac? Păi ai zis că mi-a tatuajele, ce mi-arăți un tricou albastru? Stai mă, cum îți